Salut, eu sunt Bibi și astăzi sunt cu Evenam BFF-ul ei. Da, normal. Și astăzi vlogul nostru se va numi Ce am cumpărat noi sub 3 lei. Da. Începe tu. Ne-am luat aceleași produse, dacă vreți să știți. Da. Ne-am luat acest Bebeto Twist. Da. Sunt foarte... E ca un fel de marshmallow. Da, doar că e mult mai lung. Aici avem o prăjiturică, nu știu, Jolie Bar. Sper să fie bune cu zmeură, în proces zmeură. Da. Și eu am același lucru. Și avem și acest lace cu sare. Fără hate, vă rog. Fără hate. Că, da. Cred că o să dezinstalez și... Adică o să dezactivez comentariile dacă faceți așa. În fine, să le gustăm. Eu zic întâi să încercăm pe asta. Da, hai pe asta. Noi mereu îl deschidem de la acești omuleți. Bă, ce bine miroase. Miroase? Da. Miroase a un fel de zahăr pudrat. Miroase Uitați-vă ce moale este. Cu un fel de squishy. Îmi place foarte tare. Mamă. E foarte bun. Dar o să mâncăm mai târziu. Da. Eu o să mănânc mai târziu. Și eu. Trecem la următoarea. Da. Este aceasta. Nu o să mâncăm acum pe toate. Ce-ar fi? Da. Și o să facem și partea a doua din acest video. Da. Deci, o scrieți în comentarii dacă vreți. Da. Uitați, cam așa arată. Miroase bine. Mi-mi place. E buncică. Are fel ca... Hai să dăm note. La asta 10. îi dau 10. Asta îi dau 6. 8. Îi dau 6. Mi-mi place. Are gust de zmeură. Ce poate fi rău în asta? Da. Iar acum... Lace așteptat. Da, în fine, nu fac reclamă. Da. Lace, dacă vezi acest video, sponsorizează-ne. Nu. Uitați. Niște lace-uri normale. Da. Miros aceturi normale. Chiar nu place. Am luat unul cu prea multă sare. Îi dau 10. De 9,50. Da, 9. Îi dau 9,50. Și avem și, desigur, apa noastră minunată. Ne-a plăcut să gustăm aceste lucruri, pentru că e prima oară când facem acest vlog de genul. Și m-am gândit că n-am făcut de foarte mult timp pe YouTube și am zis să mai urc abonații, pentru că de ce nu? Să vă abonați la ea, cum te cheamă pe YouTube? Evenam. Are 15 abonați. Aproape facem noi cu Gacha Live. Și e super tare. O să fac și alte videouri. Și da. Este frumos. Da. Bine, sper că v-a plăcut. Pa!